Bună seara, dragi cureni! Bună seara, dragi invitați! Vă spun organizatorii acestui festival al Bujorului de la Gura Râului, Primăria, Consiliul Local și toți cetățenii Comunei Gura Râului vă spun bun venit la această manifestare! Am deosebită onoare de a deschide cea de-a 11-a ediție a Festivalului Bujorul de Munte de la Gura Râului, astăzi 5 iulie 2014. Bine era! Aș vrea să vă spun că pentru 2 zile Gura Râului va îmbrăca haine de sărbătoare și la Gura Râului, după o jumătate de an de muncă sau un an de la festivalul trecut până în prezent, o să găsiți distracție, cântec și voie bună. Astăzi de flori împodobită și pe toți gurănii aici vă invită. La poalele muntelui, pe malul Cibinului, la festivalul Bujorului! Satei sărbătoare, la-i-la-la-la-i-la, la-i-la-la-la. Am venit cu mic, cu mare, la-i-la-la-la-i-la. În cinstea Bujorului, de la Gura Râului, măi. Să-i dăm drumul dorului, pe malul Cibinului, măi. Și să jucăm, la-i-la-la-la-la, la-i-la-la-la, lumea să o bucurăm, la-i-la-la-la-la. Este doar începutul celei de-a 11-a ediții, dar după cum se prezintă timpul și oamenii și locurile și evenimentele din această seară frumoasă de iulie, va fi o ediție de reușită, va fi o ediție de succes, pentru că Gura Râului este un sat de succes. Pentru că ideea, după părerea mea, este o idee de succes. Și atunci este păcat să nu valorificăm toate într-un tot unitar care să înglobeze tradiția portului, tradiția cântului, tradiția dansului, tradiția cocoloșului cu brânză, tradiția tocănii la ceaun, tradiția mâncărilor ciobănești. Și Mărginimea Sibiului asta are, tradiția gastronomică a ciobăniei. Păi dacă ați venit la Gura Râului și n-ați mâncat o tocană la ceaun, dacă n-ați mâncat un cocoloș cu brânză, că aici nu-i zice bulzi, zice cocoloș cu brânză, dacă n-ați mâncat o plăcintă cu brânză, dacă nu ați savurat mirosul unei topși, așa îi zice la Gura Râului, în altă parte zice gâscă, adică mămăligă, smântână, brânză, iară mămăligă, iară smântână, e ca un tort de mămăligă, dar e extraordinar de frumos și de bun. Și cu cârnați de casă din borcan sau din blech, cum se zicea mai de mult. No, aceea, sau o carne pusă la păstrare peste an, din carnea de la porc sau din carnea mai proaspătă, aia merge foarte bine cu mămăligă, cu brânză, cu smântână.
Deci Gura Râului este legat de lemn. Tradiția gurănilor este legată de tăiatul lemnului. Și atunci am încercat să facem niște concursuri cu copiii, cu tinerii și cu adulții de a valorifica această tradiție. Adică, hai să-i punem pe copii să alerge puțin cu straița cu crumpene în jurul buștenilor, să sară peste bușteni, să ducă un cafăr pe umăr, să-i punem pe tineri să taie cu securea, cu joagărul sau adică cu ferăstrăul, să taie cu drujba și să punem și caii ca o dată să se încerce, să demonstreze ce pot, trăgând un gros, că așa le zice la Gura Râului, nu zice lemni, zice groși, că aduceau gurănii de la munte o grămadă de groși și din fericire mai au încă de adus niște groși. E o grămadă de lume aici. De unde vine toată această lume aici la Gura Râului acum? Sunt mulți oameni ai satului, părinții, neamurile celor de pe scenă, sunt mulți oameni din Sibiu, dar sunt și mulți turiști. Adineauri mă întreba cineva în engleză, dar din păcate nu știam decât să-i răspund în franceză și l-a chemat pe colegul lui să mă întrebe ceva. Și atunci mi-am dat seama că sunt și turiști și din afară, ceea ce e un lucru extraordinar de bun. Este greu până la urmă să faci o promovare pentru străinătate, dar ar merita cineva care vine din afară să mănânce ca la noi, să trăiască ca la noi, să vadă cum se îmbracă oamenii la noi, să știți că pleacă cu o impresie extraordinară despre România în primul rând, despre Sibiu în al doilea rând, despre Mărginime și nu în ultimul rând despre Gura Râului. Și nu în foarte ultimul rând despre gureni, că vi se pare și vă place să vi se spună gureni. Da, au o mândrie a lor oamenii de la noi și mi se pare normal. Asta vine din trecutul lor, din istoria lor, din neatârnarea lor, din faptul că proprietatea lor a fost proprietatea lor, produsul proprietății lor a fost al lor și doar într-o anumită perioadă de tristă amintire de după război au trebuit să-și dea cotele, dar și-au păstrat verticalitatea, așa cum și-au păstrat-o și în perioada în care sașii ar fi vrut ca noi, satele din Mărginime, să fim oarecum atârnate de ele și asta se vede în atitudinea oamenilor din sat. Aici nu a fost colectiv, aici satul nu a depins de un sat anume, un sat sex sau în altă parte de un sat unguresc sau de un grof și asta se vede în atitudinea oamenilor, în atitudinea extraordinar de pozitivă pentru muncă, pentru proprietate, pentru tradiție. De acolo izvorăște tot trecutul satului nostru, din neatârnarea satului. Am trecut prin Gura Râului și nu odată, deci noi ziariștii aceștia care frecventăm și trecem pe la dumneavoastră de fiecare dată, am văzut o îmbinare în sat a modernismului cu tradiția. Ce face tineretul din Gura Râului? Cât mai păstrează ei din filonul tradițional? Dacă umblați în mai multe sate din Mărginime, o să vedeți că arhitectura în primul rând se schimbă. Se schimbă și este normal să se schimbe. Pentru că tradiția ce este? Ce a fost acum 30 de ani, ce a fost acum 50 de ani sau ce a fost acum 150 de ani? Nu! Tradiția este ceva viu, ea merge odată, este și o modă, merge odată cu societatea, numai că ce nu se încadrează în tradiție este o săritură prea mare față de nivelul anterior. Deci, dacă astăzi vorbim de un anumit tip de costum popular, în trecutul satului au fost un alt fel de costum popular. De exemplu, poalele erau mai lungi, crătințele erau mai lungi, pălăriile erau altfel și cu această ocazie vreau să explic care este originea acestei pălării, pentru care multă lume zice nu mai este a satului. A fost, o perioadă nu a mai fost purtată și eu zic că va reveni, pentru că costumul popular este o modă, tradiția este o modă. Pălăria este împrumutată de la sași, clar. Noi am știut să facem căciuli. Pălăriile le-au făcut sașii. Când le-au preluat românii, au început să se diferențieze de sași, tăind puțin din boruri. Eu am vrut să arăt satului că acum 100 de ani oamenii, și le demonstrez cu poze, oamenii purtau asemenea pălărie. Pentru că pălăria trebuie să aibă o funcționalitate. Pălăria nu trebuie să fie înaltă și fără boruri, ci trebuie să aibă boruri ca să ține de soare, ca și la femei. Multă lume nu înțelege. Eu asta vreau să le explic, nu vreau să fiu altfel decât ceilalți din sat,
dar vreau să ne întoarcem puțin la vechile valori. Ceea ce eu port acum este un simbol. Ceea ce noi purtăm în majoritatea timpului la biserică și în sărbătorile satului este o întoarcere la valorile satului, este o întoarcere la valorile românismului și eu aș vrea ca în toate satele din mărginime să există manifestări ca la Gura Râului, să există o dorință deosebită de a ne întoarce la românism prin port și prin tradiție și atunci ne vom regăsi și ca popor și ca națiune în contextul unei Europe unite, asta este clar. La motivul de sărbătoare, bujorul, l-am văzut pe parte din pălării, l-am văzut și într-un coș care se află pe scenă, ne-a promis și doamna primar că ni-l aduce. Noi vrem să mergem să-l găsim. Unde îl găsim aici de jur împrejur? Ca să-ți găsiți bujorul de munte, trebuie să bată scale lungă, dar vă asigur că merită. Acum o săptămână, cu foarte mulți copii din jurul meu, pentru că sunt dascăl și încerc să le arăt frumusețile zonei în care s-au născut, am urcat câteva ore bune de mers până la iezerele Cindrelului. Efortul vă va fi răsplătit din plin. Acum, în preajma Sfântului Petru, înflorește bujorul de munte, rododendron, cum se cheamă științific. Vă asigur că bucuria pe care o veți simți la Iezerul Mare sau la Iezerul Mic sau pe vârful Cindrelului va merita efortul pe care l-ați depus. Pentru că este un câmp imens de bujor înflorit. O culoare deosebită, un miros deosebit și o senzație deosebită în vârful muntelui, unde întâlnești o floare atât de frumoasă, atât de gingașe. Sper că nu au greșit prea mult dacă au rupt câteva crenguțe și le-au pus la pălărie. Mai mult nu se aduce. Atâta. Pentru Festivalul Bujorului. Totdeauna am spus la Gura Râului, sunt câteva aturi pentru turism. Unul la mână. Ce-a dat Dumnezeu. Și uitați că în jurul nostru avem un peisaj pe care, nu știu, puține sate din mărgime se pot mândri cu așa ceva. Și poate îmi cer scuze dacă sunt un pic mai mândru decât ar trebui să fiu, dar nu pot, chiar nu pot. Pe de altă parte, primirea gurenilor este deosebită. În toate pensiunile din sat, oamenii, turiștii, musafiri, eu le spun musafiri, că și noi avem o mică pensiune, se bucură de o primire deosebită și apoi tradiția culinară, vă spun, deosebită. Merită să veniți la Gura Râului din aceste puncte de vedere. Primirea, mâncarea și ceea ce o dat Dumnezeu. Nu este cu nimic mai prejos Austria, Elveția, Germania sau alte state europene cu tradiție în turism. Eu sper că România se întoarce la aceste valori și va aduce multă lume să vadă și la urma urmei să ne câștigăm o existență prin acest mod de activitate economică. Nu vreau să scot decât un simplu lucru pe care oamenii l-au păstrat din vechi, din vechime, din moși strămoși. Portul românesc. Păi nu putem fi români în afara elementului nostru principal de identitate, portul. Costumul popular, ia românească, șurțele, crătințele, cămeșa, cheptarul. Și vă asigur că dacă veniți la sărbătoarea portului, sute de oameni vor fi îmbrăcați românește, intrați în biserică, că totul se întâmplă în jurul bisericii. Biserica este un element foarte important de păstrarea identității naționale. Trebuie să înțelegem acest lucru, pentru că l-au înțeles și la jumătatea secolului XIX și la sfârșitul secolului XIX și la 1918 l-au înțeles toți, că identitatea națională se învârte în jurul bisericii. Și asta încercăm noi să explicăm oamenilor prin exemplul nostru. Portul ne identifică, portul ne individualizează, portul ne păstrează. Dacă nu, vom dispărea din păcate și sper să nu se întâmple.
Picior, fiți mulțumitori și cu toți împreună, să fim într-o voință bună. Să dăm cuvânt de mulțumire acestor fețe cinstite și prea cinstite, subțiorii noștri, gazda noastră, primăria Gura Râului, toată familia dumneavoastră să trăiască. Care să gândiți să ne cinstească, precum vedeți și dumneavoastră. O masă plină de bucate din mâna lui Dumnezeu lăsate, o vatră de vin curat din mâna lui Hristos lăsat. Vesele să vă fie cărțile și mesele și tot cuprinsul dumneilor. De unde odată să nu se cunoască, Dumnezeu să ne împlinească, cu 1000 și 100 mai mult. Și la anul care vine să ne întâlnim tot cu bine. Din acești ani creștini, din gură să le mulțumim, de 3 ori trăiască! Trăiască, trăiască, trăiască! Astăzi festivalul nostru a debutat la ora 11 la poarta de intrare în localitate, unde primim oficialitățile cei care ne vizitează comuna, cu călăreți, cu junii satului, cu trăsuri, cu tot ce avem mai frumos. La ora 12, la ieșirea din biserică, a avut loc jocul junilor din Gura Râului, în centrul localității, după care ne-am deplasat cu tot alaiul până aici la festival, cu călăreții și cu trăsurile, cum am spus, unde la ora 1 s-a deschis programul artistic cu folclor și cu toți invitații care vedeți pe scenă, toate ansamblurile și soliștii, cei mai buni soliști ai județului și ai țării, care își dau tot ce au mai bun din ei pentru a satisface dorințele spectatorilor. Am văzut aseară nume sonore în folclorul nostru autentic, da? Pe Ovidiu Homorodean, am văzut pe Mariana Anghel, am văzut pe Veta Biriș, nu? Multă lume și aseară, iată că și astăzi o adevărată zi. Nu lipsește evident Cindrelul Junii Sibiului ca ansamblu? Da, așa este. Multe nume celebre veți auzi și astăzi pronunțate pe scenă. Precum ar fi Daniel Rusalin, Sava Negream Rudașcu, Vasile Conea, cel care va încheia spectacolul nostru cu formația lui din Banat, dar mulți artiști de renume în țara noastră. Am stat pe vale aici aseară, minunat, multe corturi, multă lume ieșită la iarbă verde care a venit aici, în afara pensiunilor care sunt populate, deci multă lume care a venit și pur și simplu a ales să locuiască, să stea câteva zile la cort aici pe această vale minunată. Da, oamenii sunt dornici de natură, har Domnului Gura Râului, cu împrejurimile care le avem, oferă un cadru natural deosebit. Oamenii vin și amplasează corturi, sunt dornici de spectacol, sunt dornici de frumos și de tradiție. Putea să spunem că de la an la an fiecare ediție a festivalului este tot mai bogată și se îmbogățește cu noi și noi idei pe care le aveți dumneavoastră, cei din Consiliul Local, să le puneți în practică? Da, așa este. Mulțumesc și consilierii locali pe această cale, că înțeleg valoarea spectacolului și festivalului nostru și într-adevăr se alocă o sumă de bani, dar nu m-aș putea gândi într-o viitoare ediție să nu mai aloce bani, să nu mai aibă loc acest festival. Cred că lumea ne-ar condamna pe veci. Dacă... Unul din cele mai de tradiții festivaluri de aici din zonă, el se află la 11-a ediție și când se vorbește de câteva evenimente, să zicem poate 5 la număr în Sibiu, Gura Râului este exclus să nu fie printre ele. Nu vreau să fiu așa, să mă laud cu festivalul nostru, dar puteți întreba și spectatori din jurul meu. Este cel mai important festival și cel mai mare festival din județul Sibiu. Dacă închiriam cortul în urmă câțiva ani, acum avem tot ce ne trebuie, bucătărie la dispoziție, avem o sală mare de mesă și era necesară. Dar această clădire multifuncțională, cum o avem denumită în proiect, nu satisface doar dorința noastră la Festivalul Bujorului, ci poate fi folosită cu diferite evenimente, aș enumera anunți, botez, zile onomastice, festivități, un târg de turism, ne dorim să facem pe viitor la Gura Râului, un târg de produse tradiționale cu degustare, deci avem în gând multe. 3 argumente pentru care, în 3 cuvinte, pentru care ar trebui să aleg Gura Râului în dauna celorlalte zone. Tradiție, obiceiuri, gastronomie. 3 cuvinte, 3 propoziții. Invităm telespectatorii Travel Mixed
să ne calce meleagurile, să vadă cu ce ne-a înzestrat Dumnezeu pe noi la Gura Râului și o să rămână cu o impresie, garantez, minunată.